Mamă, ce gustă ăla! Băia să mă pot! Te-ai intrat iar, bă, nas! Mare dinți! Aia din, mă! Zici că o rimasă! Zici că o rimasă! Dă mă cu apă, mă! Bă, lasă-ți-l spune! Te-ai dat o râmă, nas! O râmă! Da, nimic, ia, e roșu aici. Stai mă cu minte. Ia, gheoc. Nu, nimic, mă. E roșu aici. Nu, acolo, da, e Julic. Uite ce piză i-a făcut aici. Ia mă, ce-ai făcut? Am mâncat din iarbă. Așa din iarbă în nas. Ia mai pula ca lună, Ia uite-te cu apă, uite. A, păi m-am și de la iarbă, mă. Nu, udă. Dar noi nu mai zice că stăm mulți deja. Nu mă udă băiatul ăla! Mă, nu vezi că ăla? Plouă, mă, să scutură norul ăsta de aici. Tropește cineva de sus! Mă, uite acolo! Ia, mă! Hei, Gheoc, toarnă în gât. N-ai pe pahar, nu vezi?